Ciao dragilor, sunt Oana de la Savori Urbane și uite cu ce delicatesă vă tentez azi. Găluște de griș ultra pufoase. Cu lingura asta le-am modelat, uite că s-au umflat. Bineînțeles că este o formulă câștigătoare de a prepara aceste găluște și dacă țineți cont de ea și rămâneți până la final să vedeți și cât de pufoase sunt când le tai, atunci o să faceți și voi asemenea bunătăți pentru familiile voastre. Să trecem la treabă. Pentru găluștele super pufoase, asta e rețeta mamei mele, găluște de griș. Am așa, 2 ouă pe care le cântăresc cu coajă, cu tot așa întregi, da? Le pun pe cântar, aduc la 0 și eu le-am cântărit înainte și știu că au 140 de grame. Și am cântărit aici exact aceeași cantitate de griș. Cât cântăresc ouăle cu coaja cu tot, atâta griș. Ce griș? Uite-le aici, cu granulație mare, să nu fie tip făină. Dacă e griș foarte mărunt, e star găluștele. Dacă tu m-ați întrebat, voi folosiți ce griș vreți, dar eu de 10 de ani îi folosesc ăsta, Buzădaro, care înseamnă griș de grâu, unguresc, tot comloșii. La noi se găsește în Arad peste tot. Uite că și scrie greutate netă, e tradusă eticheta în limba română. No, ăsta e un griș foarte bun. Voi folosiți ce doriți, dar cu ăsta eu nu dau greș. Mai am nevoie de un praf de sare și de supa de pui sau de vită, acum în cazul nostru asta e supa de pui, fierbinte, care să ajungă la fierbere. Mama întotdeauna separă albușurile de gălbenușuri și atunci iau un castron, albușurile le pun aici și gălbenușurile separate. Vezi că ouăle nu au aceleași dimensiuni și de-aia le cântărim. Poate aveți 2 mai mici, numai de 130 de grame. Așa. Pun cam așa sare, ca și cum ar fi 2 prafuri bune de sare, tel sau mixer electric. Acum fiind așa cantitate mică, le bat cu telul. Cât? Spuma. Cam așa. Faceți cu mixerul, că durează 2-3 minute până batem tot. No, bun. Și acum pun gălbenușurile. Le incorporez încet. Așa. Tot cu telul lucrez. Să nu-i spumă bătută perfect. E așa pe 3 sferturi. Nu trebuie ca la bezea. Okay. Și acum grișul. Pe tot îl pun în ploaie. Da? Și amestec tot așa cu grijă, de sus în jos. Și la un moment dat nu mă mai ajută telul și o să trec la lingură imediat. Și acum ușor cu lingura iau și de la fund și de pe pereți. Uite aici ce pufoșenia. Și acum trebuie să le las așa găluștele, viitoarele găluște, cam 5 minute să stea, dar nu mai mult, că nu vreau să-și piardă aerul din spumă. Da? Așa. Și acum pun supa la reînfierbântat să clocotească în momentul în care încep să pun găluștele în ea. Uite așa. Scot o parte din supă și o să vă zic și de ce. Sunt persoane care fierb găluștele în apă cu sare, separat. Nu-i greșit nici așa. Mie îmi place în supă. Scot din supă într-o cratiță mai mică și le fierb aici. De ce? Ca să fie limpede supa finală. Și după aia le scoatem frumos de aici, le mutăm acolo și strecurăm supa. No, să vedem să ajungă la fierbere. În momentul în care a ajuns la fierbere, dăm focul mic, înmoi lingura în supă și iau de aici compoziția, de așa pe marginea castronului, chenel, cam atâta, și o pun în supă. Și iar ud lingura și mai iau o dată
Da? Trebuie să fie țuguiate ca niște franzele, lunguiețe. Așa. Deci nu facem monștri din aia deformi în toate direcțiile. Da? Tot timpul mă folosesc de marginea castronului. Așa. Cât am pus până acum? 4. 5. Pe numărul 6. 7. Străbunica mea în farfurie de supă le făcea și adevărul că se lucrează mai ușor. 8. 9. Deja încep să se umfle. Le punem repede ca să putem să le punem capac pe ele. 10. 11. 12. 13 să fie. Nu, eu n-am niciun fel de superstiții. Că supa cu 13 găluște. Așa. Și nu mai rămas nimic. Și acum pun capacul pe întredeschis, așa un pic să răsufle și de-abia să miște. Cam 10 minute durează fierberea la foc foarte, foarte mic. Mai au încă 2 minute. Uite-le ce fain. De-abia clocotește supa din jur. Ce fain s-a umflat. Stau 7 minute, mai trebuie 2, chiar 3 minute să fiarbă. Așa încet, încet, încet. Și pe urmă o să vedeți ce fac mai departe. Și le mai lăsăm un pic. Au 10 minute de fiert. Uite aici cât de faine. Mi-e frică să le ating, că se dezintegrează. Și acum decuplez plita și vine momentul sperierii. Cu ce? Cu apă rece, uite așa. Stropit un pic, de 2 ori. Iau din mână, de 3 ori. Nemții zic la asta abschrecken, adică a speria. Pun capacul, dau deoparte și 10 minute le las nemișcate. Să se umfle și mai mult. Și între timp, aici am restul de supă cu niște morcovi. O să o pun la încălzit și atunci o să punem găluștele aici și supa de acolo o strecurăm. Și ne pregătim de servire. Na, să vedem. Uite frumusețile, ca porcei s-au umflat. Dragele lui mama. Grisknödel. Astea găluștele. Uite-le. Acum le iau una câte una și le mut în oala mare. Cu mare grijă să nu le sfărâm. Uite cum tremură. Da, asta înseamnă pufos. Și cât s-au umflat. Uite cât niște monștri. Uite că nu s-a tulburat tare nici supa aia, dar am eu țăcăneala cu fiertul separat. Pe voi, dacă nu vă deranjează, fierbeți direct în oala mare. Și uite ce frumoase sunt toate. Găluște perfecte. Să vă arăt eu și în secțiune. Până acolo mai avem. În sensul că le transbordăm aici. Strecurăm supa în care ori fiert, o punem peste cea din oala mare. Pe urmă ne pregătim de servire, adică punem în castron. Nu mergem cu oala pe masă. Uite ce faine sunt. Uriașe. Și amintiți-vă, asta să vă arăt lingura. Uite. Da? Atât au fost. Și uite cât s-au umflat. Și acum o sită deasă. Trec și restul de supă. Un pic o rămas aici de margini care s-au sfărâmat și bineînțeles că încheiem cu o ploaie de pătrunjel și mai ținem pătrunjel și de pus în farfurie, pătrunjel verde tocat și pot să sting focul. Uite aici, uite frumusețile. Acum trecem la aranjarea lor în castronul de servire. Am tot cu spumiera
scot frumusețile de găluște într-un castron de servire, nu cu polonicul că le tăiem, le distrugem. Uite aici. Cu polonicul punem supa. Asta ce v-am zis, asta e rețetă vieneză, bucătăria vieneză tradițională, Grießknödel, pentru supa limpede. Așa. Acum să punem și morcovi. Aici nu se mănâncă carne în supa asta. Cu carnea v-am zis, ori rasol separat, felul 2, ori facem altceva cu carnea. Și acum să punem supa peste găluștele astea frumoase. Uite aici ce frumusețe. Supă limpede, n-am limpezit-o suplimentar, nu e cazul. Vă știți că nu avem metoda aia faină de limpezire cu albuș de ou. De aici chiar nu e cazul, pe care am folosit-o la piftie și răciturile alea ultra transparente și faine. Uite aici, da? Farfuriile adânci, castronul de supă și acum punem găluște. Te zic că 2 la fiecare mesean. 1, 2. Și normal că fiecare, unii sunt amatori de morcovi, alții nu. Punem așa și morcov și supă. La Viena să știi că se servesc separat, se duc găluștele, sau tăieței fiert separat și pe urmă îți vine cu supa și îți pui tu supă. Uite ce frumoasă și galbenă și plină de ochiuri de grăsime. Na, asta e o porție faină de supă cu găluște. Na, ce spuneți? Poate fi supă de vită, poate fi supă de pui, de curcan, de rață. Hai să vedem cum sunt minunățiile astea de găluște. Uite aici. Uite-le, frumusețile. Uite-le cum se desfac. Nu opun rezistență deloc, uite. Da? Asta am vrut să vă arăt. De până în mijloc. Sunt aerate, uite-le. Au găurele. Asta înseamnă gălușcă pufoasă. Iar de gust nici nu vă mai povestesc. Perfectă. Ca un norișor. Uite aici. Nimic cleios, nimic dens, nimic tare. Găluștele perfecte. Faceți exact cum am făcut eu ca să vă reușească la fel de bine. Și nu uitați, contează grișul. Dacă v-a plăcut rețeta noastră, nu uitați să ne dați un like, un share, distribuiți postările noastre, apreciați-le, comentați, spuneți cum faceți voi găluștele și ne vedem cu bine la următoarea rețetă. Ciao!